Bună ziua tuturor! Cred că putem începe lecția noastră de astăzi. Este deja 2:30. Noi o să demarăm din acest moment lecția noastră despre biodiversitatea din rezervația Codri. Iar pe măsură ce se vor aduna participanți, ei se vor alătura discuției noastre. Nu cred că merită în momentul de față să mai așteptăm sau să vă punem pe dumneavoastră, cei care ați apărut pe la timp, să vă punem în situația de a mai aștepta. La momentul actual suntem 12 participanți. Eu sunt sigură că în minutele următoare se vor mai alătura și alți profesori și alți copii din localitățile învecinate cu această rezervație. Pentru început, eu aș vrea să mă prezint. Eu sunt Silvia Ursul, sunt manager proiectului Abilitarea tinerilor pentru a proteja patrimoniul natural al Moldovei și activez la Mișcarea Ecologistă din Moldova. Este o organizație de mediu veche, de vreo 30 de ani, este printre primele din Republica Moldova. Probabil unii dintre tinerii participanți care ne ascultă astăzi nu erau născuți pe vremea aceea, eu tocmai mă nășteam. Și iată că în acest moment lucrez la această organizație concentrându-mă, deci având activități concentrate pe lucrul cu tinerii, cu viitoarea generație, cărora le explicăm rând pe rând diverse probleme ale mediului înconjurător cu care ne confruntăm noi aici în Republica Moldova. Iar scopul proiectului în cadrul căruia ne întâlnim astăzi aici este ca să familiarizăm tinerii care vin din zone unde există arii protejate, deci să-i familiarizăm cu frumusețea naturală și cu specificul naturii din acea zonă. Acum, lângă mine se află colega mea, Mihaela Frosineac. Ea ne va ajuta să păstrăm ordinea, să menținem buna desfășurare acestui eveniment. Ea ne va ajuta atunci când, de exemplu, vom avea, să zicem, persoane care ne întrerup sau care deraiază de la subiect sau care impun așa o notă mai puțin civilizată a discuției. Deci ea va fi cea care, cu o mână de fier, va interveni. Acum, dacă cineva dintre dumneavoastră, dragi profesori, dragi elevi care acum se uită, vă invit, dacă doriți, să oferiți un cuvânt de salut audienței, după care să procedem, practic să intrăm în pâine, să intrăm în miezul problemei. Așadar, cine dorește să ne salute primit? Ok, până apar temerari și îndrăzneți, eu aș vrea să vă fac cunoștință celor care astăzi participă, să vă fac cunoștință cu doamna Natalia Jardan. Dumneaei este vicedirector a rezervației Codri și activează de foarte mulți ani în această rezervație. Și probabil ați auzit sau chiar ați avut ocazia să colaborați cu dumneaei. Ea de altfel este un ambasador, evident nu un ambasador așa cum avem persoane din corpul diplomatic al altor țări, dar ea este un ambasador neoficial al acestei rezervații pentru că e una din cele mai potrivite persoane să vorbească despre această zonă frumoasă. Bună ziua, doamna Natalia Jardan! Bună ziua! Îmi pare bine că se mai desfășoară, adică se desfășoară astfel de acțiuni cu toate localitățile din jurul rezervațiilor. După câte am înțeles și cu celelalte rezervații astfel procedați. Nu cunosc câte localități, adică câți elevi din câte localități sunt deja conectați. Mi-ar plăcea ca să cunosc cei mai receptivi din jurul rezervației care sunt și sperăm la o conlucrare. Eu consider că majoritatea deja au vizitat rezervația Codri, probabil că multe lucruri le cunosc, dar probabil că unele lucruri vor fi noi și care nu au vizitat rezervația Codri, de ce nu? Faceți-o! Vă rog! Da, chiar referitor la ce ați întrebat dumneavoastră, și eu sunt curioasă din ce localități participă tinerii noștri curioși. Pentru că în proiect s-au înscris 8 localități, dacă nu mă înșeală memoria, circa 90 de elevi interesați, iar aș vrea să fac cunoștință cu cei care au dat curs invitației primii. Din ce localități ne ascultați?
Bună ziua! Bună Vă ziua! salutăm cu drag de la Micleușeni. Bine ați venit! Da, bine v-am regăsit pentru că am fost și la prima ședință de lansare și acum cu interes urmărim ședințele la care trebuie să participăm. Și mă numesc Victoria, profesoară de chimie fizică, educație ecologică și suntem la acest frumos eveniment de astăzi. O salutăm și pe doamna Natalia Jardan, care astăzi ne va face o excursie, cred că foarte interesantă, deși virtuală, în rezervația Codri, pe care am vizitat-o de nenumărate ori și de fiecare dată descoperim lucruri interesante și sper să avem ocazia să venim și pe viu cu un număr de elevi mai impunător, că de obicei o facem, dar cu 2-3 persoane dragi și apropiate, dar de această dată mi-am propus în primăvară să vin chiar cu un grup mai mare de elevi. La ședința de astăzi sunt cu elevii din cadrul instituției Gimnaziu în Creangă, 3 la număr, care și au sau studiază educație ecologică. Vă salutăm cu drag și să avem o întâlnire cât mai productivă. Mulțumim, le spunem bun venit elevilor dumneavoastră și dumneavoastră implicit și ne bucurăm că participați de la Micleușeni. Mai dorește și altcineva să salute audiența până să... Bună ziua! Bună ziua! Vă salutăm cu drag de pe meleagurile satului Ciciuleni, raionul Hâncești, suntem aproape de rezervația Codri și astăzi participăm la această ședință împreună cu elevii gimnaziului Alexandru Donici, în număr de 20 de elevi. Cu noi participă și doamna director și încă mai sunt cadre didactice, echipa managerială. Vă salutăm cu drag și ne bucură faptul să participăm și noi în cadrul acestui proiect. Bună ziua, doamna Bezer, și bine ați venit împreună cu colectivul didactic și cu elevii care ne ascultă. Calculatorul, doamne. Până se mai decide cineva să ne salute, eu vreau să vă spun că eu personal sunt foarte recunoscătoare că toată lumea a găsit timp în agendele lor pline pentru această lecție, pentru că de obicei atunci când noi vrem să oferim un eveniment, ne temem să nu deranjăm elevii, să nu-i obosim prea mult, să nu le pară că își irosesc timpul. Așa că, din start vă spun că apreciez foarte mult faptul că toți cei de astăzi de aici au găsit timp pentru o oră ca să vorbim despre frumusețea Plaiului Natal, acolo de unde proveniți dumneavoastră. De obicei, pentru astfel de discuții nu găsim timp mai niciodată. Mereu suntem confruntați cu tot felul de alte probleme. Dacă se mai alătură cineva pe parcurs și dorește să ne mai ofere câte un cuvânt de salut, are toată libertatea, știți deja, stăm cu microfonul pe mut, dar când dorim să vorbim, vom deschide microfonul și vom saluta audiența. Cu voia dumneavoastră, ca să nu vă rețin prea mult, eu aș dori să încep prin a face o mică introducere în discuția noastră de astăzi, după care îi voi oferi cuvântul și ecranul doamnei Natalia Jardan, pentru că ea ne va conduce mai amănunțit în frumusețea și specificul rezervației pe care o conduce alături de colegii dumneaei. Așa, aș vrea să fac share screen și vă rog frumos să-mi spuneți dacă vedeți pe ecran imaginea aceasta. Da, se vede, da? Bine, mulțumesc. Câteodată Zoom-ul joacă feste și nu mă lasă să arăt prezentarea. De aceea chiar mereu mă asigur. Și între timp am rugămintea către colega mea Micaela, dacă se mai apropie cineva, se mai alătură, să le dea voie să intre din sala de așteptare, pentru că la mine s-ar putea să nu văd toate butoanele acestea. Mulțumesc, Micaela. Așadar, bine ați venit la lecția teoretică dedicată biodiversității din rezervația Codri. Pe ecranul dumneavoastră aveți 5 rezervații din Republica Moldova, toate unice prin frumusețea și specificul lor, iar în cadrul proiectului Abilitarea tinerilor pentru a proteja patrimoniul natural al Moldovei, ne propunem să aducem mai aproape
oamenii care lucrează în aceste rezervații, cu oamenii care trăiesc în jurul rezervațiilor, în special cu tinerii. Pentru că ne-am convins de multe ori în trecut că mulți tineri, din păcate, nu reușesc, sau poate n-au timp, sau poate n-au interesul, sau poate au multe alte probleme de rezolvat și nu reușesc să pătrundă în esența naturii din plaiul în care ei s-au născut și își trăiesc zi de zi activitatea. Organizația care implementează acest proiect se numește Mișcarea Ecologistă din Moldova și este o organizație neguvernamentală care are mai multe priorități de activitate. Unele dintre acestea fiind protecția mediului înconjurător, conservarea și îngrijirea patrimoniului natural și, în general, crearea unei atitudini pro-ecologie la noi în societate. Acest proiect a fost finanțat, prin urmare a fost posibil de organizat, cu suportul agenției US Forests din Statele Unite, care, dacă vreți, este omologul agenției Mult Silva de la noi. Practic este o agenție Mult Silva, doar că la o scară mult mai mare, care gestionează pădurile și terenurile adiacente din Statele Unite ale Americii. Scopul acestei agenții US Forests este să ofere instrumente și oportunități altor țări, de exemplu mici și mai sărace, ca precum Republica Moldova, să meargă pe calea aceasta a îngrijirii patrimoniului, a educării tinerilor generații, folosind în unele cazuri modelul american, dar de asemenea folosind un model original, o abordare originală. Așadar, noi la Mișcarea Ecologistă din Moldova ne-am convins că mediul înconjurător este esențial pentru noi. Noi nu am putea trăi. Nu am putea trăi fără să fim înconjurați de natură. Noi aici ne găsim atât inspirație, recreere, plăcere, dar totodată ne luăm hrana, ne luăm apa, ne luăm multe alte lucruri esențiale vieții. Dar aș vrea să ne uităm în această fotografie, unde vedem o doamnă savurând atmosfera, lumina, sănătatea din mediul înconjurător. Observați că ea stă pe niște stânci, dar în peisaj mai există și multe alte elemente. Există copaci, există flori, există multe plante, pe undeva probabil se plimbă păsări sau mamifere. Prin urmare, un peisaj oarecare, să luăm de Republica Moldova, nu e un simplu loc frumos, nu e un simplu loc frumos, ci e un loc unde biodiversitatea trăiește. Biodiversitatea ne înconjoară, iar noi facem parte din ea. Noi nu suntem nici într-o parte, nici în spatele naturii, nici deasupra naturii. Suntem membri ai acestui imens ecosistem și aș vrea, în cele ce urmează, să cunoaștem mai bine locul în care trăim. Tema noastră de astăzi, a discuției noastre de astăzi, se numește biodiversitate. Ce înseamnă acest cuvânt? Uneori, unii îi dau o definiție foarte amplă, dar eu prefer ca dumneavoastră să rețineți faptul că biodiversitatea este practic multitudinea vieții pe pământ. Toate organismele vii care ne înconjoară. Biodiversitatea este alcătuită din câteva elemente. Este alcătuită din speciile propriu-zise care trăiesc pe pământ, fie că sunt animale, insecte, uitați-vă aici, mii de insecte care trăiesc pe o buturugă, ciuperci, alce, bacterii. De asemenea, avem, de exemplu, în cadrul aceleiași specii, putem să avem indivizi care diferă între ei, ca mărime, ca formă, ca culoare. Uitați-vă, de exemplu, în poza aceasta din mijloc, avem pe un versant mai mulți arbuști din aceeași specie, dar ei sunt diferiți. Unul este mai înalt, altul este mai scund, altul este mai stufos și așa mai departe. Ei toți sunt diferiți și împodobesc acest versant în culori foarte frumoase. Și de asemenea, avem pe planeta Pământ foarte multe ecosisteme, foarte multe habitate. Există oceane, mări, lacuri, munți, păduri, peșteri, chiar și în peșteri trăiesc multe organisme și chiar în Republica Moldova, cu cele 3 peșteri pe care le are,
găsim și acolo atât, de exemplu, lilieci care hibernează sau mușchi, licheni și așa mai departe. Așa. Chiar și să luăm câteva habitate din Republica Moldova. Chiar dacă e o țară mică și nu prea are la prima vedere cine știe ce habitate diverse, dar, de exemplu, să ne uităm, iată, prima imagine este, să zicem, un loc clasic pe care oricine din noi îl vede la marginea satului. O câmpie cu flori, după care o localitate, după care o pădure în spatele acestei localități. Deci vedem câte habitate diferite există într-o singură poză. Și fiecare habitat are viața sa, are insecte care frecventează acest habitat, are plante, are mamifere. Evident, toate adaugă straturi multiple de biodiversitate. Sau alături, așa cum am spus, în peșteri, pe pietrele acestea care sunt umede, în peșteri există o umiditate ridicată, o lipsă a luminii. Chiar și în aceste condiții grele, tot există multe plante și animale care anume trăiesc aici, pentru ele este casa lor. Sau, de exemplu, orice loculeț din țară, iată, de exemplu, lacul Malcoci, care e aproape de Chișinău și e aproape și de zona dumneavoastră. Adăpostește mii de păsări. În spatele lacului, în stuf, se adăpostesc multe alte animale. În spatele stufului se întinde un câmp agricol care culminează cu un rând de copaci. Toate acestea adaugă, ca să mă exprim așa, culoare locului în care ne aflăm. Chiar și un câmp agricol, iată ultima poză, aparent este alcătuit așa, din câteva parcele, din câteva elemente, dar el tot găzduiește o biodiversitate cât de mică. Așadar, cred că sunteți de acord cu mine că chiar și atunci când ne plimbăm noi singuri prin natură, noi de fapt nu suntem singuri. Noi suntem înconjurați de foarte multe forme de viață în jurul nostru. Suntem înconjurați de copaci, de plante, de animale, chiar dacă noi nu le vedem, dar ele trăiesc alături de noi, ele respiră același aer, ele folosesc același spațiu pe care îl folosim și noi. Așadar, în natură nu suntem niciodată cu adevărat singuri, ci suntem înconjurați de mii de prieteni. De fapt, oamenii de știință au înregistrat vreo aproape 2 milioane de specii diferite care trăiesc pe Pământ. Și în această categorie intră plante, mușchi, licheni, nevertebrate, reptile, păsări și așa mai departe. Numai că, în momentul de față, în epoca în care trăim, foarte multe habitate se confruntă cu o degradare, cu o presiune tot mai mare venită din partea omului, ceea ce determină ca foarte puține specii, tot mai puține specii, să-și găsească condiții potrivite pentru viață, așa cum își găseau, de exemplu, cu 100 de ani în urmă sau cu 200 de ani în urmă. Fenomenul ăsta se numește pierderea biodiversității. Iar la polul opus, ceva ce ar putea stopa acest fenomen de pierdere, se numește conservarea biodiversității. Este un concept nou care presupune ca omul să facă astfel încât să păstreze habitatul cât mai intact și să facă posibilă viața pentru mai multe specii, astfel încât să existe, speciile astea să continuă să existe, chiar și peste ani, când dumneavoastră, stimați elevi, veți ajunge la vârsta adultă sau chiar și când veți avea copii și nepoți, astfel încât frumusețea naturii să poată fi moștenită din generație în generație. Deci, conservarea biodiversității este în momentul de față un principiu foarte important de care oamenii care iubesc natura trebuie să se țină. Ei, la noi, în Republica Moldova, o metodă de a conserva biodiversitatea a fost înființarea de mai multe arii protejate. Aici, pe hartă, vedeți cu culoarea aceasta galben-portocaliu, mai multe peticele. Ele toate sunt arii protejate, de diverse mărimi și de diverse statute. Există arii protejate mari, întinse, există zone protejate mai mici, mai puțin semnificative la nivel național. Această rețea națională de arii protejate este sub gestiunea Ministerului Mediului, care se folosește de 2 piloni, ca să mă exprim așa, de 2 instrumente, pentru a avea grijă acestor arii.
Agenția Mult Silva este o agenție care are grijă de mai multe arii protejate din Republica Moldova, în special rezervații naturale, parcuri, dacă sunt înființate, parcuri naționale, iar zonele mai mici, de exemplu, rezervații de plante medicinale sau monumente paleontologice, hidrologice, sunt gestionate de autoritățile locale, cu alte cuvinte de satele sau orașele care se află în preajma acestor arii protejate. Evident, este o rețea în care mai apar probleme, nu întotdeauna lucrurile merg ideal, nu funcționează ideal, în mare parte datorită aceleași probleme care există peste tot în Republica Moldova. Oameni insuficienți, oameni care nu reușesc să țină piept cu toate problemele care apar. Dar ne bucurăm că în cadrul acestui proiect noi adunăm acești oameni sufletiști care lucrează în aceste rezervații și care zi de zi își fac munca astfel încât rezervația sau zona protejată pe care o au în gestiune să înflorească. Iar proiectul acesta, evident că nu este posibil să adune toate arele protejate din Republica Moldova, ar fi ceva dificil. El se axează pe 5 arii extrem de importante pentru țara noastră. Avem rezervația naturală Codri, în cadrul căreia ne-am întâlnit astăzi. Avem rezervația naturală Plaiul Flagului, care nu este departe de dumneavoastră. Parcul Național Orhei, care a fost este cea mai recentă arie de amploare la scară mare înființată în Republica Moldova. Este rezervația Prutului de Jos, de la sudul țării, care deja a primit de statut de rezervația biosferei. Și totodată rezervația peisagistică Țipova, de la malul fluviului Nistru. În discuția noastră de astăzi vom descoperi rezervația naturală Codri. Uitați ce zonă frumoasă, lângă ce zonă frumoasă vă trăiți voi viețile, vă duceți activitatea de zi cu zi. Evident, rezervația nu înseamnă doar partea aceea împădurită cu copaci, dar mai înseamnă și localitățile din jurul ei, înseamnă și poienile, înseamnă și versanții, înseamnă multe alte habitate care se învecinează sau fac parte din rezervații. Și lucrul care mă interesează cel mai mult personal pe mine este că până și drumul ăsta național Chișinău-Leușeni trece printr-o porțiune a rezervației Codrie, dar nu toți oamenii își dau seama de asta. Pur și simplu au impresia că trec pentru pădure. Da, această pădure este de altfel foarte importantă pentru țara noastră. De aceea, cele ce urmează, aș dori să-i dau cuvântul doamnei Natalia Jardan, vicedirector la rezervația Codri, astfel încât dumneaei să ne povestească în amănunt care este specificul acestei rezervații, cum arată o zi de muncă a dumneaei în această rezervație, ce probleme întâmpină, ce planuri își propun pentru viitor și, evident, ce specii de animale și plante își găsesc aici casa, își găsesc aici refugiu și adăpost. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Doamna Jardan, aveți cuvântul. Bună ziua încă o dată! Dați o să-mi pun prezentarea. O clipă doar. O clipă. Nicio problemă, doamna Jardan. Da, o clipă doar. Da, noi așteptăm, nicio problemă. Da, se vede. Da, se vede, da? Așa. Deci, astăzi noi vom face cunoștințe cu activitățile ce se desfășoară în rezervația Codri, cu patrimoniul rezervației. Cred că majoritatea cunoașteți unele lucruri, ceea ce v-au ghidat ghizii când ați venit în rezervație, dar sunt și unele chestii care cred că o să le auziți
o să fie noi pentru dumneavoastră, auzite chiar de la mine. Deci, rezervația Codrei ocupă un loc deosebit printre ariile protejate din Republica Moldova. Este prima rezervație creată cu statut de unitate de cercetări științifice prin hotărârea Consiliului de Ministri din 27 septembrie 1971. Deci această rezervație a fost creată în scopul conservării celor mai reprezentative sectoare de păduri tipice zonei din podișul central al Codrilor. Ea este situată la 49 de kilometri spre nord-vest de Chișinău, în apropierea comunei Lozova, raionul Strășeni. Deci, rezervația Codrii se întinde pe o suprafață de 5.172 de hectare. Teritoriul rezervației este delimitat în 3 zone. Prima zonă este zona strict protejată de culoare roșie, deci care se întinde pe o suprafață de 720 de hectare și constituie nucleul rezervației. Ea cuprinde sectoare cu habitatele speciilor de plante și animale rare cu valoare universală din punct de vedere al științei și al conservării lor. Deci, în limitele acestei zone nu se permite niciun gen de activitate, cu excepția cercetărilor științifice. Deci, aici această zonă este zona cercetărilor. Deci, a doua zonă este zona de tampon, care înconjoară zona strict protejată și are o suprafață de 4.452 de hectare. Deci, în această zonă sunt aceleași formațiuni forestiere ca și în zona strict protejată, doar că ele sunt supuse lucrărilor de reconstrucție ecologică, lucrărilor de regenerare, ceea ce vedeți voi, tăierile acestea de arbori. În anul 1982, în scopul reducerii impactului antropic asupra ecosistemului forestier al rezervației, a fost creată zona de tranziție de culoare galbenă, deci care are o suprafață de 12.300 de hectare. Deci această zonă cuprinde teritorii cu o rază de până la 1,5 km în jurul zonelor tampon și, desigur, și zone strict protejate. Aici avem terenuri agricole, private sau publice. Deci, în această zonă, desigur că se permit toate genurile de activitate economică care nu contravin specificului ecosistemelor naturale. Deci, activitatea rezervației este condusă de către director prin 2 organe consultative, Consiliul Administrativ și Consiliul Științific. Structura administrativă inclus de 3 secții. Așa, secția încep de la economico-administrativă, deci care coordonează cu finanțele, cu partea materială a rezervației. Secția de știință, deci în secția de știință activează colaboratori științifici cu grad științific care se ocupă cu evaluarea patrimoniului natural al rezervației, deci cercetează atât flora, fauna, factorii abiotici din această zonă. Și desigur că este și secția de pază și silvicultură, deci în secția de pază și silvicultură activează 13 pădurari care au în subordine circa 400-450 de hectare de pădure fiecare în gestiune. Deci pădurarul, în afară de paza pădurii, mai au și alte activități, de exemplu, lucrările de regenerare, lucrările de reconstrucție ecologică, la fel, sunt efectuate de acești pădurari. Deci, desigur că în conlucrare cu inginerii. Pădurarii pe timp de iarnă, desigur că devine o problemă pentru animale, pentru a supraviețui pe timp de iarnă când sunt iernile cele geroase, pădurarii au grijă de animale pentru a le administra hrana
hrană complementară, că este fân, porumb, tescovină și multe altele. Deci, în afară de aceasta, pe timp de iarnă, paza silvică monitorizează efectivul de animale. Deci, după urmele pe zăpadă. La fel, în fiecare zi, în cazul în care ei întâlnesc ciurde de animale, deci mamifere, ei înregistrează în fișele de observație. Adică este o multitudine de activități pe care stă pe spatele acestor pădurari. Desigur că în afară de aceste activități principale, noi mai avem sau efectuăm, desfășurăm și activități de plantare. Desigur că pădurarul, după cum m-am exprimat, că când au loc reconstrucțiile ecologice, da, la noi se taie arborii, dar desigur că trebuie să aibă loc și regenerare în loc. Așa, pădurea trebuie să întinerească. Deci, dar în Moldova este instituită și ziua acțiunii de plantare, care este toamna. Deci, de exemplu, anul precedent, rezervația Codrii, deci în rezervația Codrii s-au desfășurat acțiuni de plantare, cu Parlamentul a fost prezent și Ministerul Mediului. Aveți aici în poze. Desigur că la plantare s-au pus și ghindă și puieți. Nu putem să nu vorbim de acele activități de salubrizare. Deci fiecare preferă locuri pentru picnicuri, locuri cele mai curate, cele mai frumoase, însă un lucru nu este clar. Ne place să găsim locurile curate, însă lăsăm din urmă nu prea atât de curat, ci de frumos. De aceea, colectivul rezervației deci, desfășoară și astfel de acțiuni de salubrizare ca pădurea să fie curată. Activități de promovare a educației ecologice, dar mai întâi aș cita un citat al lui Eugen Pora. Deci a înțelege natura înseamnă a înțelege viitorul, dar a face ceva pentru salvarea naturii atât de amenințată azi înseamnă să contribui la fericirea omenirii. Deci, conceptul de conservare a diversității floristice și faunistice din cadrul rezervației este promovat prin intermediul diverselor evenimente, cum sunt simpozioane științifice. Apropo, anul trecut, rezervația Codrea a împlinit 50 de ani de la fondare, deci unde s-a desfășurat simpozionul științific. La acest simpozion au participat zeci de colaboratori științifici, atât din țară, cât și de peste hotarele ei, din țările vecine. Deci, la acest simpozion au fost relatate rezultatele cercetărilor științifice. Conceptul de conservare mai este promovat și prin intermediul seminarelor, excursiilor la Muzeul Naturii, în pădure, pe traseu turistic, lucrările practice, diferite flashmob-uri pe diferite teme. Rezervația Codrii dispune de un muzeu, deci, care conține peste 500 de exponate, mamifere, păsări, insecte, amfibii, reptile. Deci, rezervația Codrei este vizitată anual de peste 3000 de vizitatori, în principal elevi și studenți. Deci avem vizitatori atât din țară cât și de peste hotarele ei. În în 2020 a fost puse bazele creării unui traseu ecoturistic pe teritoriul rezervației, deci cu o lungime de 5 km.
Deci, traseul turistic, de-a lungul acestui traseu, turiștii fac cunoștință cu diverse ecosisteme, diverse biotopuri, cu parcul dendrologic, care este primul obiectiv, cu diverse edificii de vânătoare, hrănitori, sărării, un bordei care este un loc perfect de observație a animalelor, cu specii de plante și animale. Desigur că dacă turiștii sunt foarte liniștiți, da? Atunci ei au posibilitatea ca să vadă și ciurde de cerbi pe acest traseu. Desigur că turiștii venind sau vizitatorii au nevoie și de niște locuri de campare, locuri de popas. Deci în rezervație, pe malul lacului, avem niște foișoare unde vizitatorul poate să se odihnească, să pregătească ceva la grătar. Avem, desigur, că și o căsuță mobilă unde vizitatorul poate să se oprească peste noapte. Avem niște camere hoteliere, dacă nu ați știut. În preajma sediului rezervației, deci a fost creat la finele anului 2020 cu suportul Fondului Ecologic Național și Agenției Mosilva, a fost creat un scuar, deci care a fost denumit în numele domnului doctor habilitat în biologie inginer silvic Alexei Palancian. Desigur că fiind o arie protejată, deci avem și niște restricții conform legii privind fondul ariilor naturale protejate de stat, articolul 26, eu o să enumăr doar unele care ne privesc, vă privesc mai mult pe voi, ăștia tineri, elevi, studenți, acestea fiind deplasarea vehiculelor pe căile terestre sau acvatice, altele decât cele de uz comun, parcarea în locuri neautorizate, pășunatul, vânatul, pescuitul, cositul neautorizat, distrugerea cuiburilor, vizuinelor, mușuroaielor, colectarea speciilor de plante, recoltarea plantelor medicinale, la fel, este interzisă, a florelor, fructelor, pomușoarelor, ciupercelor, deci arderea pajiștilor, a stufului și a paprei. Acestea sunt aprinderea rugurilor. Deci acestea sunt niște acțiuni interzise pe teritoriul rezervației. Deci în rezervație, în pădure, fără autorizație, fără permisiune, nu se intră. Este acces interzis. Deci acum vom face cunoștință cu relieful. Desigur că în relieful rezervației predomină versanți cu diverse expoziții și înclinații. Partea de nord a rezervației prezintă un enorm amfiteatru în baza căruia s-a format o luncă cu altitudinea care coboară până la 130 de metri. Deci este altitudinea minimă de pe teritoriul rezervației. Altitudine predominante se află în partea de nord și vest. Deci aici culorile astea mai închise. Deci altitudinea se ridică până la 380 de metri. Teritoriul rezervației cuprinde bazinele hidrografice a râurilor Bâc, Cogâlnic și Botna. Rețeaua hidrografică este reprezentată de 15 pârâiașe. Izvoare se întâlnesc pe tot cuprinsul rezervației. Apele freatice sunt situate la adâncimi diferite, deci de la 10-14 metri pe cumpene și platouri până la 1,5-2 metri și chiar la suprafața solului ajung apele freatice. Deci, în preajma blocului administrativ avem și stația meteo de fond, deci care activează din anul 1993.
Deci aici activează colaboratori care preiau datele privind condițiile climaterice. Deci aceste date sunt transmise la Chișinău, la Serviciul Hidrometeorologic de Stat, sunt prelucrate și după care noi auzim pronosticuri, datele meteo pentru zilele următoare. Deci, în rezervație sunt răspândite două tipuri de sol. Solurile cenușii și solurile brune. Deci, solurile brune ocupă culmele predominante, deci în intervalul altitudinilor 280-380 de metri, fiind format preponderent în condițiile pădurilor de fag și gurun. Însă solurile cenușii se formează preponderent sub pădurile de stejar, adică și stejaretele vegetează la altitudini mai joase, de 140 până la 300 de metri. Deci, la baza versanților, în văi, în lungile prailor, s-au format solurile aluviale și deluviale. Aici avem diversitatea biologică care a rezervației, cuprinde peste 600 de fungi, de ciperci, dintre ele macromicete, acele care sunt văzute liber, cu ochiul liber, 345 de specii, micromicete 258 de specii. Deci au mai fost înregistrate 33 specii de licheni, 69 specii de mușchi. Deci, în rezervație întâlnim 6 specii de coada calului, Ephisetophyta, 11 specii de ferici, deci dintre care 8 specii sunt incluse în Cartea Roșie a Republicii Moldova. În rezervație întâlnim 792 specii de plante cu flori. Dintre ele, 25 sunt incluse în Cartea Roșie a Republicii Moldova, conform legii privind fondul ariilor naturale protejate de stat. Avem 61 de specii protejate prin lege. Deci, după cum am menționat, în teritoriul rezervației ocupă suprafața de 5172 de hectare, dintre care pădurile ocupă 5062 de hectare, adică 98%, 98% din întreg teritoriul a rezervației. Deci, principalele specii silvic formante sunt stejarul pedunclat, gorunul și fagul. Deci, gorunul și stejarul ocupă 35% din teritoriul împădurit, făgetele însă doar 2%. Deci, diversitate relativ mare de plante arborescente și arbustive, dispunând de condiții de mediu variate, formează 12 tipuri de păduri, fiind încadrate în 6 tipuri de stațiuni forestiere. Deci, componența faunistică cuprinde peste 1000 de specii de animale nevertebrate, 226 specii de animale vertebrate. Deci, din cele circa 14.000 de specii de nevertebrate înregistrate pe teritoriul Republicii Moldova, în rezervație au fost semnalate 1200 circa. Deci, cel mai mare număr revenind insectelor. Deci, dintre acestea, aici avem specii de insecte rare, cum este rădașca, croitorul stejarului, croitorul cenușiu, fluturile podalire, rinocerul, fluturile ochiul mare a păunului, vespa gigantică, albina, valga.
Deci, grație condițiilor favorabile de habitat, batracofauna rezervației este clasa de vertebrate cea mai bine reprezentată. Deci, astfel, din cele 14 specii de amfibieni caracteristice Republicii Moldova, pe teritoriul rezervației au fost semnalate 10 specii de amfibieni. Deci, specii comune spațiului silvic sunt broasca râioasă brună, broasca râioasă de pădure și brotăcelul. Deci, în bazinele acvatice ale rezervației pot fi întâlniți tritonii, tritonul comun, tritonul crestat, broasca de lac mare și mică, izvorașul cu abdomenul roșu. În spațiile deschise, limitrofe ale rezervației, se găsește habitatul broaștei râioase vers și broasca de câmp. Deci, reptilele sunt reprezentate de 8 specii. Din ordinul Testudines întâlnim broasca testoasă de baltă, specie rară inclusă în Cartea Roșie. Din scoamata sunt evidențiate 3 specii de șopârle, cum este șopârla apodă, șopârla verde și șopârla de câmp și 4 specii de șerpi. Șarpele de alun, care este o specie rară inclusă în Cartea Roșie. Deci întâlnim șarpele de casă, șarpele de apă și unica specie veninoasă este vipera comună, care la fel este o specie rară inclusă în Cartea Roșie a Republicii Moldova. Deci, ornitofauna rezervației este reprezentată de 153 specii de păsări. Deci, cel mai reprezentativ ordin este ordinul Passeriformes, deci care include 78 de specii de păsări. Deci acest ordin cuprinde păsări de diverse dimensiuni, de la cea mai mare, cum este corbul, până la cea mai mică, care este aușelul cu cap galben, deci care cântărește până la 4 grame. Din acest ordin întâlnim silvia, cap negru, merla neagră, pițigoiul mare, forfecuța, presura galbenă, ciogros, țoiul, sturzul cântător și multe altele. Ordinul Piciformes este reprezentat de 8 specii de ciocănitori, acestea fiind ciocănitoarea neagră, ciocănitoarea pestriță mare, ciocănitoarea medie, ciocănitoarea pestriță mică, ciocănitoarea sură și cap în tortura. Ordinul Falconiformes include 18 specii de păsări răpitoare. Acestea sunt păsări răpitoare diurne. Din ele întâlnim uliul porumbar, uliul păsăraș, șorecarul comun, șorecarul mare, vânturelul roșu și multe altele. Deci răpitoarele nocturne fac parte din ordinul Strigiformes. Deci acestea sunt reprezentate de 5 specii. Cucuveaua, ciuful de pădure, huhurezul mic, buha și striga. Deci, rețeaua hidrografică este amplu reprezentată, după cum v-am menționat, de bazine acvatice, pâraie, mlaștini, izvoare, unde își găsesc refugiu specii de păsări de baltă. Deci, așa cum sunt corcodelul mare, stârcul pitic, stârcul de noapte, stârcul cenușiu, gâsca de vară, rața mare, rața mică, rața cârâitoare. Deci, din multitudinea de specii de păsări, 25 de specii sunt incluse în Cartea Roșie a Republicii Moldova și 9 specii sunt incluse în Convenția de la Berna. Deci Convenția de la Berna își propune să promoveze cooperarea dintre țările semnatare pentru a conserva flora și fauna sălbatică și habitatele lor naturale și pentru a proteja speciile migratoare și pe cale de dispariție.
Așa, mamiferele includ 45 de specii, deci care fac parte din 6 ordine. Ordinul Insectivora, din acest ordin întâlnim ariciul, cârtița și mai multe specii de chițcani. Ordinul Chiroptera întâlnim liliecii din Lagomorfa, desigur că este iepurele de câmp. Ordinul Rodentia, rozătoarele, întâlnim veverița, pârși de pădure, așa, hârciogo, ondatra și multe altele. Din Ordinul Carnivorelor, în rezervație putem întâlni câinele enot, vulpea, șacalul, lupul, vidra, jderul de piatră, jderul de pădure, bursucul, nevăstuica, dihurile de pădure și pisica sălbatică. Cel mai reprezentativ sau mamiferele cele mai masive sau cele mai reprezentative din fauna noastră sunt mistrețul, căpriorul, cerbul nobil și cerbul cu pete. Deci, conform ultimelor estimări, în rezervație întâlnim 63 exemplare de mistreț, 162 exemplare de căprior, 38 exemplare de cerb nobil și 236 exemplare de cerb cu pete. Desigur că probabil că mai este timp, da, ca să vorbim și despre cerbul comun, de cel mai mare reprezentant din fauna noastră. De cerbul comun, specie cheie pentru ecosistemele forestiere. Deci, cerbul comun este răspândit în Europa, regiunea munților Caucaz, Asia Mică, părți din vestul centru Asiei, munții Atlas, precum și regiunea dintre Algeria și Tunisia din nord-vestul Africii. Deci, o să le facem o scurtă prezentare, o scurtă descriere a acestor animale. Cerbii masculii sunt mai mari decât femelele și prezintă, spre deosebire de acestea, coarne caduce. Deci, așadar, dimorfismul sexual este evident la aceste animale. Culoarea ambelor sexe este brun roșcată vara, iar în sezonul rece, brun cenușie spre brună închisă. Deci, masculii cântăresc până la 300 de kilograme, femelele până la 140-150 de kilograme, viței sau pui 8-9 kilograme. Deci, longevitatea acestor animale, deci aceste animale în libertate, dacă sunt în libertate, ajung până la maxim 20 de ani. Deci trăiți până la 20 de ani. Deci, după cum am spus, masculii dispun doar de coarne. Deci coarnele sunt formate din 8-9 ramificații. Deci aceste coarne primăvara cad, după până toamna, ele cresc din nou, se reînnoiesc. Deci aici avem un mascul în primele luni de viață. El nu dispune de coarne, nu are coarne. Masculul de 2 ani, deci coarnele încep să crească deja când vițelușul împlinește 1 an. Deci are forma unor sulițe. Însă masculul de 3 ani, deja coarnele încep să se ramifice și au câte 3 ramificații. Iată aici o să vedem și coarnele care deja au căzut și le puteți vedea prin pădure când faceți o vizită. Cerbul comun este un animal sociabil. Din toamnă până în primăvară, perioada în care masculii se grupează în cârduri de tauri, da? De masculi, conduse de un cerb tânăr. Însă, femelele se adună în cârduri separate conduse de ciuta cea mai în vârstă.
Deci, în cârdurile sau în ciurdele cu femele se întâlnesc și viței, desigur, și uneori cerbi de-al doilea an, având 2 ani. Deci, doar cerbii bătrâni și cei foarte puternici trăiesc solitar, trăiesc singuri. Deci, aceste cârduri se formează la sfârșitul perioadei de împerechere. În septembrie-octombrie are loc perioada de împerechere a cerbilor, da? Când peste pădure se aude un răget puternic, la acest răget se adună câte 3-4 femele, deci formează un harem mascul și 3-4 femele. Deci, perioada de gestație durează 240-250 de zile. Deci, în luna mai, femelele nasc câte 1-2 puișori, a câte 8-9 kilograme. Deci, vițelușul este protejat prin homocromie și prin mirosul slab care este emanat. În primele zile de viață, el are obiceiul de a sta nemișcat în caz de pericol. Astfel, el nu este observat de răpitori. Deci, curând, vițelușul se alătură unui grup constituit din diverse vârste, fapt ce le permite să reziste în condițiile aspre ale iernii și să se apere mai ușor de dușmani. Hrana cerbilor este exclusiv vegetală. Iarbă, lăstari, frunze. Perioada deficitară este, sau perioada critică este în perioada de iarnă, când gerurile sunt aspre. Desigur, am spus mai sus că pădurarii în rezervație au grijă de a administra această hrană complementară. Fân, porumb care se alătură la porumbul ăsta și mistreții, tescovină și multe alte, și frunzare. Deci frunzarele sunt efectuate, sunt făcute din lăstari tineri. Desigur că pe timp de iarnă puieții, da? Puieții, frunzele nu cad frunzele totalmente de pe puieți. Ele stau uscate pe acești puieți. Deci și animalele se hrănesc și cu aceste frunze. Este o problemă când animalele ies la șosea. Din ce cauză iese la șosea? Iese din cauza că drumurile sunt presărate cu material antiderapant care conține sare. Deci animalele iese la sare. De aceea, în rezervație sunt atât hrănitori cât și sărării unde se administrează această sare ca animalele să nu iasă la șosea și să nu fie vânate de către braconieri, ceea ce este o problemă mare. Deci, într-un final, aș veni cu un apel. Ascultă glasul cerbului care parcă zice: lasă-mă în viața, hai să trăim în armonie. Vă mulțumesc! Doamna Jardan, mulțumim noi pentru prezentarea aceasta captivantă. Eu am ascultat-o cap-coadă și chiar mi-au apărut niște întrebări. Da, Dar aș vrea să văd mai întâi dacă din participanții noștri de astăzi au și ei întrebări, că le dăm lor prioritate, dacă au neclarități. Există anumite întrebări sau poate doriți mai multe detalii despre o informație oferită de doamna Jardan aici? Bun, până apar întrebările. Probabil că o să apară întrebări pe parcurs după ce o să tălmăcească materialul și când o să vină deja cu prezență fizică, o să-mi spună: știți, dar dumneavoastră ați spus aceea, vă rog frumos răspundeți-mi la următoarea întrebare, da? Așa va fi. Dumneavoastră probabil deja anticipați, după atâția ani de experiență cu puiul, deja știți ce o să fie. Iată, eu am o întrebare. Când ați spus că puiuțul de cer
Este protejat printr-un miros slab și prin, Da. cum să spun, prin faptul că blănița lui se confundă cu mediul înconjurător și el doarme printre frunze. Acum să presupunem că noi efectuăm o plimbare prin pădure și dăm de un puiuț care doarme printre frunze și evident că instinctul nostru în primele secunde este să credem că el a fost abandonat de mamă și l-a părăsit, că altfel el n-ar dormi singur așa printre frunze. Și instinctul omului e să ia puiul în brațe și să-l salveze, să facă ceva cu el. Acum vreau să ne spuneți dacă noi așa procedăm corect sau mai tare îi încurcăm și ce ar trebui noi să facem în așa situație. Știți, în primele 2-3 luni de viață, vițelușul stă cam așa, locului. El nu prea fuge după mama, după care se alătură, da, își urmează mama. Ce trebuie să facem? Noi nu trebuie să ne apropiem, că dacă vine mama, ca oricare mamă, fie de animal, fie de copil, își protejează puiul. Și atunci nimeni nu răspunde de ceea ce poate să se întâmple. Mamele sunt foarte agresive atunci când sunt atacați puii și copiilor în genere. Prin urmare, ar trebui să lăsăm în pace puiul și să ne vedem de traseu, da? Sigur că da. Natura are grijă de toate. Da, are grijă de toate. Acum mai am o întrebare pe care foarte des, adică aud o confuzie foarte des. Mulți oameni cred că căprioara este femela cerbului. Dar eu cred că e altfel. Nu cred că e corect, Așa. nu? După cum am menționat, este căprior, Exact. este specie aparte. Căprior, cerb cu pete și cerb nobil. Acestea sunt 3 specii separate. Adică nu este. Este ciuta, femela, taurul, masculul. Așa, mulțumesc. Este o confuzie pe care eu foarte des o întâlnesc în rândul oamenilor care nu prea știu foarte multe despre Cerbul fauna este din jur. cerb, Corect. capra este capră, da. Bun, eu am terminat cu întrebările și curiozitățile personale. Dacă din elevii care ne ascultă există niște, cum să spun, este dorință de a afla în profunzime o anumită informație, vă rog frumos, aveți acum timp ca să adresați întrebări. Eu între timp aș dori să mai adaug 2-3 lucruri. Doamna Mariana Dezer, probabil dumneavoastră doriți să vorbiți. Nu vă auzim că aveți microfonul deconectat. Eu aș dori să mai discut 2 lucruri cu cei care ne ascultă. Așa cum a spus doamna Jardan, e posibil să mai apară niște întrebări după terminarea lecției de astăzi. Așa că eu aș dori să vă fac o invitație, în caz că sunteți curioși, după această lecție, mergeți acasă, aveți de rezolvat alte probleme, aveți de făcut teme pe acasă, dar când aveți timp, eu vă recomand să intrați pe Facebook, mai ales dacă aveți cont pe această rețea socială, pentru că există o pagină pe Facebook numită Rezervație Naturală Codri, unde puteți fi la curent cu ce se mai întâmplă în această rezervație și puteți afla chiar de la sursă, de exemplu, despre diverse specii de plante și animale. Și, în general, sunteți la curent cu activitățile rezervației. Și, de asemenea, puteți vizita această pagină web pe site-ul rezervației, codri.silvicultura.md, ca să fiți la curent și să intrați în legătură cu persoanele care vă interesează atunci când doriți să aflați mai mult. Și, de asemenea, mai vreau să mai adaug ceva și, evident, dacă mai există și alte surse de informare pe internet, o să rog pe doamna Jardan să mă completeze, că eu doar de atâtea cunosc. Dar vreau să mai vă spun ceva. Rezervația aceasta Codri, prezenta rezervație, face parte dintr-un corp imens de pădure care cândva în Republica Moldova se întindea de la Prut până la Nistru. Evident, de atunci pădurile s-au mai rărit, au mai apărut localitățile, au apărut drumurile, iar pădurile încet s-au împuținat. Dar chiar și așa, astăzi există câteva rezervații importante care gestionează ceea ce cândva erau codri de nepătrunși din zona centrală a țării. Este alături o vecină a rezervației, este rezervația Plaiul Fagului, în raioanele Ungheni și Nispăreni și Călăraș, și Parcul Național Urhei.
care, așa cum am spus, este o are protejată de curând formată și conține atât habitate forestiere din regiunea aceasta Călăraș și Orhei, dar și arhicunoscută rezervația Orheiul Vechi, acolo unde probabil ați mers în excursie să admirați canionul frumos al Reotului. Și dacă doriți să aflați mai multe și să fiți la curent cu ce se întâmplă și în aceste rezervații, atunci puteți intra și pe pagina de web, pe site și urmări pe pagina de Facebook. Așa cum vedeți, există o mulțime de instrumente de comunicare ca dumneavoastră să păstrați o legătură vie cu aceste rezervații și cu oamenii care le administrează în numele nostru al tuturor. Acestea fiind spuse, eu vă doresc, în primul rând, vă mulțumesc pentru atenție și doresc să purtăm acum o discuție despre subiectele care vă preocupă, dar vreau să vă mulțumesc pentru faptul că ați ascultat până acum cu o fotografie făcută de mine personal de la Vorniceni, vara aceasta, care mie îmi place extraordinar de mult, pentru că arată pe de o parte pădurea, așa cum este ea, se întinde pe un versant, iar pe celălalt versant, care vine în întâmpinarea pădurii, multe poienițe cu flori, cu zumze de insecte, practic ce altceva ți-ai mai dori atunci când te plimbi în natură. Un peisaj frumos și la stânga și la dreapta. Cu aceste cuvinte eu îmi închei prezentarea și acum chiar avem timp și disponibilitate să stăm de vorbă în profunzime. Așadar, dacă aveți întrebări la doamna Natalia Jardan, la ce a prezentat dumneaei, poate v-a vorbit despre niște specii despre care ați dori voi să aflați mai multe, da? Sunteți interesați în particular, iată cum eu m-am interesat de cerc. Evident, chiar vă rog să adresați întrebări. Dacă se poate, o să intervin eu și o să rog pe doamna Natalia Jardan să ne răspundă la o întrebare, mă rog, banală, ce ține de organizarea unei excursii în teritoriu. Ne spuneți, vă rog frumos, dacă cumva o să putem dispune de un ghid și dacă persoana respectivă care ne va ghida excursia, mă rog, cu unele explicații de rigoare, cu prezentări sau în ce constă o excursie, ce ne puteți oferi în cadrul unei excursii, cât ar trebui să fie remunerarea și care este grupul maxim de elevi cu care putem să venim în această excursie. Vă mulțumesc frumos! Da, sigur. Ce puteți vizita? În rezervație, în primul rând, Muzeul Naturii. Îl puteți vizita. Traseul turistic, desigur că împreună cu ghidul. Deci ghidul vă povestește, vă explică, răspunde la întrebări, adică vă ghidează pe toată perioada cât stați în rezervație, sunteți doar cu ghid. Fără ghid nu aveți dreptul nici în pădure, nicăieri. Dacă dumneavoastră doriți ca să vă odihniți la un foișor, da, veniți cu grupul, vă duceți pe traseu, că oricum o să dureze 2 ore, că este de 5 km lungimea acestui traseu, o să vreți puțin la un picnic, da, să stați acolo să vă odihniți, noi avem foișoare. Deci pe site-ul rezervației, după cum a menționat doamna Silvia, este catalog de prețuri și acolo avem toate serviciile care noi le prestăm și este prețul la fiecare serviciu. Accesați, vă rog, site-ul și acolo sunt mai multe care poate să vă intereseze. Da, dar vă rog frumos. Cu programare în prealabilă. Da, evident, în cazul în care venim, neapărat dăm de știre. Mulțumim, da, telefonați, noi vă programăm și... Da, cum înverzește și este frumos, venim să admirăm. Mulțumim. Da, cu drag vă așteptăm. Eu aș dori să completez aici, dacă îmi permiteți. Lecția de astăzi, pe care noi am organizat-o cu dumneavoastră, va fi urmată de o excursie organizată la sediul rezervației în colaborare cu doamna Natalia Jardan, dar asta va fi pe parcursul lunii martie. Urmează să găsim o zi potrivită atât pentru dumneavoastră cât și pentru administrația rezervației. Cel mai probabil va fi o zi de la sfârșit de săptămână. Iar dacă condițiile meteo nu vor fi favorabile sau mai apar probleme cu pandemia sau orice alte impedimente,
Există posibilitatea să organizăm și la începutul lunii aprilie, dar nu tare mult ne vom întinde. Dar doresc acum să spun clar și răspicat că vom organiza o excursie pentru dumneavoastră, astfel că dumneavoastră să prindeți gustul pentru vizitare și să vedeți cu ochii proprii ceea ce v-a spus doamna Natalia Jardan în prezentarea teoretică. După care, evident, când veți dispune de mai mult timp și poate mai mulți elevi doritori, veți vizita rezervația oricând veți avea posibilitatea. Mulțumim! Încă o remarcă pe care vreau să o fac înainte să ne luăm rămas bun, dacă evident nu mai sunt întrebări. Discuția aceasta de astăzi a fost înregistrată. Trebuia să vă spun asta din start, numai că am avut tare mari emoții când v-am văzut pe toți și am trecut direct la subiect. Dar discuția de astăzi a fost înregistrată. Ea va fi postată pe contul de YouTube al organizației și transmisă și dumneavoastră prin e-mail. Astfel încât, dacă există aspecte sau porțiuni unde nu ați ascultat atent sau vreți să ascultați din nou, veți avea posibilitatea. Sau, dacă aveți colegi care nu au participat astăzi la lecție, dar vor să audă și ei, le puteți oferi această înregistrare. Mai mult decât atât, puteți reveni la ea și anul viitor, de exemplu, să vedeți ce am discutat noi atunci despre rezervația codei. Așadar, în câteva ore va fi disponibilă și înregistrarea video. Minunat, mulțumim! Iată și răspunsul la întrebarea care urma să fie adresată. V-am anticipat întrebarea, da? Da. Da, noi cam așa operăm cu înregistrări ca să fie totul public și transparent și să mai atragem și alți curioși care poate astăzi nu au participat, mai ales că probabil unele localități se confruntă cu căderi de curent sau alte probleme logistice și probabil nu au reușit să se alăture astăzi nouă. Bun. Încă o dată, m-aș bucura foarte mult dacă există întrebări din partea dumneavoastră. Și aș vrea să mă asigur că plecați de la această lecție cu câteva informații în plus, probabil ceva ce nu ați auzit până acum. Iar dacă, cum spunea doamna Natalia Jardan, mai apar întrebări peste câteva zile, puteți să ne contactați atât pe noi cât și pe doamna Natalia Jardan pentru mai multe întrebări și vă stăm la dispoziție cu drag, pentru că rolul proiectului este de a apropia elevii de natura din zona natală. Să înțeleg că nu sunt întrebări și totul e clar. Vă mulțumim foarte mult pentru lecția teoretică prezentată. Elevii de la Gimnaziul Alexandru Doniș Ciuciuleni. Vă mulțumesc, haideți pentru un soare de aplauze să mulțumim, doamne. Mulțumim noi pentru participare. A fost o lecție binevenită pentru noi toți. Vă mulțumim frumos și doamnei Natalia Jardan și doamnei Silvia Ursu, a toți participanții. Mulțumim! Da, informație utilă pentru noi. Cu drag vă așteptăm la rezervația Codrei. Vom veni neapărat. Văd că și cei de la liceul din Scoreni, dacă nu greșesc, s-au alăturat. Vă mulțumim pentru lecția teoretică prezentată, a fost foarte informativă. Mulțumim pentru participare. Și vreau să venim și să vedem în rezervația codului nostru. Da, vă așteptăm. Vă mulțumim. Mulțumim și în zilele următoare vă rog frumos să așteptați un e-mail de la noi, mă refer la cadrele didactice, ca să începem să planificăm o vizită. Pentru găsirea datei potrivite este nevoie de planificare din timp. Așadar, după ce încheiem discuția, nu uităm unii de alții, ci conlucrăm mai departe. Mulțumim frumos, o zi frumoasă, sănătate! Mulțumesc tuturor și vă doresc o după-amiază plăcută tuturor. La revedere! La revedere! Doamna Jardan, vă mulțumesc foarte mult! Cu drag! Și ținem legătura! Sigur! O zi frumoasă în continuare! La revedere!